pentru acest stadion, foarte fain stadion aveți. E un stadion de tip britanic, e primul stadion ecologic din România. Puteți aplauda dacă vă simțiți în stare. Vreau să vă felicit și pentru faptul că e cel mai rapid construit stadion de până acum, gazonul arată excelent, așa, iar timpanii apropo de Ioana, haideți să cântăm împreună imnul.